Mama avea 23 de ani când l-a născut pe Gicu. Și era tânără, frumoasă, și tot cu băietul, ridicat-o, fără milă, într-o noapte fierbinte de iulie. Era înspre Sâmzeni, 6 iulie, înspre Sâmzeni. La 4 de noapte, o mașină la poartă. Și au intrat 3 militari bolșevici și cu 2 consomoliști. Da, și au scos o foaie, aici e tătarul Domnica și tătarul Gheorghe. Nenea mirat, un om zdrav, el era așa uscățit, dar înalt. Dar ce se întâmplă? Ce? Ia că trebuie să meargă, să-i ridicăm. Și la mașină. Eu luat, eu îmbrășit, hai. Nenea trăge de băiet, de las copilul, du-te tu, dar lasă-i copilul nii. Unde te duci și pustiu te duci tu. Lasă-i copilul. Câinii hămăieu, păsările cotcodășeu. Aveau oi în ogradă, aveau. Era o mare gălăgie. Ei, o urcat acolo, fratele l-a aruncat și pe dânsul. Bunelul striga, copilul, dați-mi-l înapoi. Și s-a dus. Deci dacă copiii de azi cresc cu povești de zâni și împărați și făți frumoși, noi am crescut cu amarul deportării. Plânge mama, plânge tata, Stalin le-a luat și fata, Stalin le-a luat și fata. Nepoțelul străinelul, un se duce mititelul, un se duce mititelul. Așa-i viața omului, cum e floarea pomului, în bătaia vântului, ea ca este, ea ca nu-i, măi. Când ne-o strânse prin vagoane, fără apă, fără soare, fără apă, fără soare. Prin pădure moldoveni, de la Oms până la Tiumeni, de la Oms până la Tiumeni, măi. Așa-i viața omului, cum e floarea pomului, ea ca în bătaia vântului, ea ca este, ea ca nu-i, măi. Atât că nu pot. Mama, din amintirea ei și din suferința ei, aș compus acest cântec, care eu îl cânt, dar din durerea că o văd pe mama, am emoții mari. Când îmi amintesc eu câtă foame au îndurat și mama și fratele și toți împreună, o sărbătoare era cu niște cartofi numai, că așa era la ruși. Să ai o pâine pe masă era o sărbătoare, dar încă plăcinte, asta era o bogăție, cu totul deosebit. Unde plăcinte? Nici n-aveai din ce ingrediente și stătea vaca la ocol. Bărbatul mamei a fost judecat pe 15 ani. El era învățător. Venind odată de la o cumătrie de la Rusăști, tot la un învățător îmbotezat, când la marginea satului stătea căruță cu soldați. Măta, ești tatarul? Da. Urcați în mașină, în căruță. Mergem la Hâncești. Și de la Hâncești a fost închis. Era pricina, orică ești culac, că ești bogat, orică ești antipolitică, împotriva rușilor, ești cu românul. Și au fost duși cei mai deștepți oameni, Pochii, că era tot împotrivă, și denunța cine? Și-i falși, cum sunt și amu. Eu ce văd la televizor, mă e groaza. Lume care sunt alcoolici, care sunt narcomani, care nu muncesc, care arată cu degetul, mă e groaza că ei promovează politica rusă.
necântărind și socotind la ce ne-a dus rușii pe noi. Încă o dată repet, foamete, deportare, biserici închisă, arsă, familii distrusă. Și ei acum vor să ne întoarcă înapoi la ruși. Dar pe timpul acela tot așa, președintele a luat 10 rămășiți, 10 oameni falși și trădători. Și au scris declarații că ei sunt dușmani a poporului. Mi-e frică să mă gândesc la întoarcerea înapoi. Eu aș vrea lumea să trăzească, să limpizească. Ce sferbienți și miroase frumos, amără. Numai oamenii care au dus foame și o simță greutăți apreciază și aroma și gustul și valoarea. Țânțarii ne-au mâncat într-așa fel că mi-au trăgit sânge. Și eu n-am văzut 4 ani și 8 nu am văzut deloc. Nici soare, nici pământul, nica. După moartea lui Stalin ne-au luat, eram vreo 280 de copii care ne învățători. Și... Culca, nu mai putem să dormim. Tot ziua ne mai mâncam muștele vara acolo în pădure, când blam cu niște seci, că comâmblă lumea. În astfel de vagoane au fost adunați mii de basarabeni în așa condiții. Eu pe câteva clipe acum am intrat, dar ei, timp de 2 săptămâni, au avut de mers și nu purtau vină nici copilașul de la sânul mamei, nici tânăra care nu era vinovată. Toți erau în aceeași măsură pedepsiți, pentru că sunt români, pentru că sunt deștepți, pentru că sunt avuți, dar avuția era ce? O căruță și un cal și o văcuță și niște oiți. Asta era gospodar, nu culac. Trebuie de comparat și de gândit bine spre ce mergem. Că numai acel care a suferit, acela poate să gândească și să influențeze și pe ceilalți oameni. Ridicați-vă și treziți-vă că calea întoarsă spre Rusia nu vedem. E ca la comanda cui au fost deportați oamenii, au fost chinuiți oamenii, iată cine au fost trimiși ca să-i ridice și să-i aducă aici în vagoane. Ei au venit cu arma, ei au venit cu, cum le spune, furașca și au adunat mii de oameni în aceste condiții, că nu poți sufoca, e ușa deschisă, încă nu sunt temperaturile care erau atunci, dar cum au supraviețuit ei, nici n-am cuvinte. Cel mai tare îmi doresc ca copiii mei, nepoții și strănepoții, să n-ajungă așa zile cum au fost deportările. Și scăpăm odată de călcâi ocupantului, că mulți ani am mai suferit. Și nimic n-am primit decât numai ocupație și înjosire.